Salutare guys și bine v-am regăsit la un nou video. Uitați cum suntem aici într-un nou joc Flight Simulator. Adică m-am oprit eu să fac misiuni aici ca să nu vă plictisesc pe voi cu vocea mea enervantă, că m-am enervat super. Am încercat odată să filmez, dar din greșeală am oprit filmarea și s-a dus totul de râpă. Și nu am ajuns să postăm. Da, adică am cam stricat filmarea, dar suntem aici, într-o misiune. Aproape să câștigăm. Și am câștigat. E bine. Da. Mission complete. Eu vreau să iau acele bilete pentru loterie. Da, uite. Uite, aici avem bonus round. Scuze, dar... Aici fac eu să vedem câte reducere ai, fiindcă... 40%, oricum măcar și cu bani. Wow! Un preț foarte bun, nu-i așa? Da. Cel mai bun preț din lume. Ok. Aici am mai făcut eu niște runde. Pot să joc eu pe Free Fly ăla? Pe timp. Doar că nu sunt eu aici, bine? Ok, uitați, guys. Uite, avem aici niște misiuni. Avem Blazing Night. Treci la următoarea misiune. Ok, vreau să văd aici cum este. Tu glumești cu mine. Nu glumește. Tu glumești cu mine. Nu glumește. Dacă o să fac ăsta, voi trebui să strâng dublu la cât am strâns pentru avionul ăla de la misiunea aia pe care ați văzut eu acolo. Dublu! Blazing Night. Măcar am avionul ăsta. De unde iei pe ambii? Oh, am uitat. Da. Guys, nebunesc. Nu nebuni. Nu te las eu să nebunești. Nu. Ești fratele meu! Nu nebunesc. Că dacă nebunesc, te bag la propriu. Ok, guys, suntem aici cu un avion. Dacă v-ați uitat la Stropii 2, adică cu stingătorii de incendiu, parcă așa. Da, asta nu fix ca Elica. Da, Elice, și știți pe Elice, dacă v-ați uitat. Era cea galbenă. Da, e ca asta are formă ca asta, doar că asta e pictat roșu. Da, tot are aceeași textură. Ok, perfect, am aterizat pe apă. Ok, cred că ne distrugem. Nu ne distrugem. Am distrus. Restart. Ok, guys, eu am zis asta, am jucat niște alte nivele, adică alea nu au fost grele, ăla de la început pe care l-am văzut a fost greu. Ok. Vă spun, jocul se numește Flight Simulator, poate v-am zis la început. Ok, o să ne ducem de data asta mai departe, ca să nu ne ducem tot drumul ăla pe apă. Adică e departe. A trecut aripa prin checkpoint-ul. Ok. Hai, cred că e bine să aterizăm acum. Cred că acum aterizez. Gata, am luat apa. Hai să mergem să stingem incendiul. Yay! Sper că am luat destul apă. Da. Incendiul. Mai am un incendiu. Aici la care râde. Ok, încă un incendiu. Mamă, era să fiu ca Titanicul, doar cu avion. Mi s-a dus auzul. Zi ceva să văd dacă mi s-a dus auzul. Nu. Nu mi s-a dus. Ok. Gata? Să iau apă? E periculos ce fac. Nu-l vedeți că eu filmez cu mobil. Da. Perfect. Și
Nu mi-am pierdut auzul, că mă pot auzi. Ok? Gata. Ai terminat misiunea? Da! Yay! Ok. Să vedem dacă putem să facem mai multe misiuni. 20 minute. Glider Outride. Ok, altitud. Ok. Eu asta l-am cumpărat înainte, n-are o viteză foarte mare, dar uitați ce fel arată și dita aripile Încă alea. planează. Da. Special Airplane Required. Ok. De ce nu? Adică, what? Ce tare! LOL! Mamă, ce tare e asta! Mă zici că urci scările. Da, scările raiului. Use the air when to leave the glider, reach the target area. Aici trebuie doar de cum voi întoarce. Nu știu, dar vedem noi. Guys, putem să facem asta. Adică e doar un joc Scările raiului. Adică e doar un joc cu avioane. N-avem de ce să ne supărăm. De atunci la cu avionul care părea de hârtie negru, care se amintește din Star Wars, care ziceai că tu glumești și ziceai că cam... What? S-a glitchuit. Nu te lasă să intri? Nu. S-a glitchuit ăsta. Că... Uite, săgețile astea s-a glitchuit, guys. Așa trebuie să facă. Eu nu așa trebuie să fac. Trebuie să intru în aia ca să... Ok, guys, să rămânem calmi. Putem să facem asta? Nu putem să o facem. Guys, te rog, vă rog. Îmi rup telefonul în două. Ok, lasă-mă ușor. Calmează-te. Da. Mori. N-am putut. Guys, trebuie să-mi dă restart. Îmi pare rău. O să stai pe filmare și... Uitați traseul. Ok. Guys, ne-am întors aici. Vedeți de unde am rămas. De data asta urcăm. Nicio problemă. Nimic problematic, adică, uite, planăm liniștiți, mergem la niște curenți. Ne poartă ușor, ne ridicăm, mergem ușor. Eu trebuie să mănânc. Vreți să mâncați? Nu vreau. Ce avem? Pire, orez, șnițele. Dar mai uite cum pot să fac nasul. Nu vrei? Asta, uite cum îmi pot face Filmez. nasul. Ați vorbit cu tati, cu mami? Da, filmez acum. Ce? Filmez. Ce film? Un joc. Mai uite cum îmi pot face nasul. Îmi pare rău pentru sunetele de pe fundal. M-au chemat la masă. Și trebuie să ne întoarcem la jocul nostru, adică... Unde este steaua aia că nu văd? Sper să o găsim. Please be found the star. Not? Deci stai pe proprietatea mea. Da, guys, trebuie să ne filmarea. Guys, am revenit. Uite de unde am rămas. Eu am colectat steaua între timp. Și nu mai aveam mult. Doar până acolo. Crede-mă, e greu. Ok, ne apropiem de țintă. Ne apropiem și... Pup. Am ajuns. Trebuie doar să intrăm aici și... Gata. Gata. Ok, mission complete. Good job, pilot. Ok, mai aveam o misiune. SOS Emergency. Speed of Sound. Aici voi juca eu fiecare și voi strânge bani. Vedeți? Trebuie 4 milioane. Dublu decât am luat. Viața mea e atât de grea. Asta e cu săron, dar bine că l-avem pe ăsta. Sunt un nebun, sunt cel mai mare prost și ce faci un căcat. Agent Failure. Glumeam, nu, chiar se descurcă. Cu avionul ăsta și eu pot să-l controlez. Agent Failure, nu! Adică, cum adică Agent Failure?
Find a clearing and land on the safest spot you can find. Mam, i s-a stricat elicea și acum trebuie să găsim undeva unde să aterizăm. Super. Ok, luăm steaua. Păi eu văd că... Poate că i s-a oprit, dar eu tot merg. Oh. Da. M-am dus eu prea sus. Ok, unde credeți că putem ateriza, guys? Hai să încercăm aici. Ok, încercăm aici. Guys, urați-mi noroc. Gata. O misiune simplă, guys. Până și eu putem face. Și ai terminat acum. Și da, cam asta a fost. Nu uitați să vă abonați, dați like. Subscribe, abonați-vă la canal. Da, uite cât avem de lucru. Uitați cât costă, pe câți bani am eu. O mare diferență. Deci doar să schimbă culoarea. Asta nu prea are ceva, dar... Da, și noi ne vom vedea data viitoare cu poate un episod de Minecraft, poate un episod de superputerile mele și când avem o serie pe canal. Poate vom avea un unboxing, dar nu cred. Cum adică de superputerile tale? Știi tu aia cu Minecraft cu deșul. Da, nu știu cum voi denumi seria. Sau am denumit-o sau nu mi țin eu minte, dar în orice caz, noi ne revedem data viitoare. Pa!